dimineața și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Smart City, pastila de soluții smart pentru orașe inteligente. Astăzi vorbim despre una dintre cele mai importante probleme cu care se confruntă lumea, deșeurile și reciclarea lor. De câte ori nu ați auzit că România este pe cale să devină groapa de gunoi a Europei? Țara noastră ocupă locul 26 la reciclarea deșeurilor dintre cele 27 de state din Uniunea Europeană. În acest sens, un startup local a dezvoltat prima platformă digitală de management al deșeurilor din România. Generează toate documentele care sunt necesare urmarea proceselor de colectare și predare a deșeurilor reciclabile și nu numai. În acest moment, aceste documente sunt scrise de mână, tradițional, semnate și ștampilate. Atât generatorii de deșeuri cât și colectorii au posibilitatea, prin simpla lor interacțiune, să genereze în mod automat, în format digital, aceste documente. Pentru moment, platforma este disponibilă doar pentru companiile care generează cantități mari de deșeuri și care își doresc să eficientizeze procesul de reciclare. Pe scurt, platforma aduce la un loc toate companiile și centrele de colectare cu scopul de a le pune în legătură. Clienții sau utilizatorii platformei, după ce și-au creat un cont absolut simplu din website-ul nostru, accesează platforma efectivă și tot ce trebuie să facă este să-și configureze contul, detaliile contului. Să plaseze o comandă în acest moment implică doar selecția deșeului. Colectorii au acces la această hartă interactivă și un modul de contracte. Platforma mai verifică și autorizațiile de mediu ale colectorilor. Ei acceptă o comandă și o duce mai departe în toți pașii naturali de a dispeceriza un șofer în vederea colectării, a o cântări și a o finaliza. Iar în spate, platforma în mod automat generează toate documentele legal necesare pentru această operațiune. Startup-ul reușește în acest fel să crească gradul de reciclare și să contribuie la un mediu mai verde și mai sustenabil. Astfel este la îndemâna oricui și încurajează cât mai multe persoane juridice să se înregistreze pe site. Clienții ne-au spus că pe zona de generare a documentelor, gestionarea comenzilor, raportare și digitalizarea datelor, reducem cu peste 90% efort. Deja lucrăm și avem parteneri cu care dezvoltăm programe și proiecte pentru persoanele fizice. Încă e o surpriză, dar da, în cele din urmă ne dorim să atingem și această parte.